bunătăților și dădătorului de viață, vino și ne sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată smilăciunea. Și mântuiește bunurile suflete. Sfântătoare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi, Sfinte Dumnezeule, Sfântătoare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi, Sfinte Dumnezeule, Sfântătoare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Prea Sfântă Treime, miluiește pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iardă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindică neputințele noastre pentru numele Tău, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Tatăl nostru, care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, vie împărăție ta, facă-se în voie ta precum în cer, așa și pe pământ, până noastră, cite pururile din nou astăzi, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșelor noștri. Și nu ne duci prin ispite, ci ne zbăvește cel viclean. Iată este împărăție, putere și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Pace de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, toată lumea pentru bunăstarea Sfintelor Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Sfinte Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră întrânsă, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Și Părintele nostru, prefericitul Patriarhul Kiril, și pentru Domnul și Părintele nostru, înalt preasfințitul Mitropolitul Vladimir, pentru cinstita preoțime și ceandru Hristos, diaconime, pentru tot clerul și poporul, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească aceste sfinte cruci, clopotnița aceasta cu polere, prin puterea, lucrare și cuvenirea Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdie și nevoia, Domnului să ne rugăm. Doamne, sure.